Salutare și bine ați venit la un nou vlog marca Bilet de vacanță. Și pentru că luna trecută am făcut un vlog despre turul grădinii în luna mai, am zis să vă facem și luna asta să vedeți exact cum s-a schimbat grădina noastră într-o lună. Cred că a trecut o lună întreagă de când am făcut ultimul vlog. O să începem exact așa cum l-am făcut și pe celălalt, și anume nu o să oprim camera decât într-un moment cheie, dar o să vedeți la momentul potrivit. Grădina noastră s-a schimbat foarte mult din luna mai până acum. După cum vedeți, probabil în spatele meu, natura e foarte verde și înfloritoare. Și acum văd ceva. Haideți să mergem la intrarea în curtea noastră. Aici nu am făcut foarte mari schimbări pentru că n-am avut timp, de fapt. N-am reușit să scoatem nici acest gutui japonez, deși trebuie scos și trebuie făcut puțină curățenie aici. Dar uitați ce trandafiri avem pe care nu i-am plantat noi. Avem niște trandafiri cățărători, rozulii așa, foarte frumoși. Uitați, ăsta se vede mult mai bine aici. Și plănuim să facem o arcadă deasupra porții de intrare și să punem acest trandafir pe ea. După cum vedeți, wow! După cum vedeți, el se întinde peste tot, numai că n-am avut unde să-l întindem până acum și o să-i facem o arcadă. Și continuăm cu un element care a devenit așa central aici. Haideți să vă arăt despre ce este vorba. Am plantat chiar la început, când am venit aici, cred că, pe lângă bujori, rubarberul acesta, care s-a transformat într-o tufă imensă. Ne-a spus de altfel prietena noastră Mihaela că se va transforma într-o tufă imensă. Și uitați-vă aici. Acesta este rubarberul nostru. Uitați-vă ce tije are. Practic, frunzele nu sunt comestibile, însă aceste tije roșii, cu roșu și cu verde, sunt comestibile. Sunt și gândăcei din aceia mirositori, dar are niște frunze imense și probabil că vom face un desert bun, pentru că din rubarber se face, cred că, și dulceață și un desert. Și chiar lângă rubarber, bineînțeles că în spatele meu am reușit să curățăm ultima porțiune de țigle, dar asta intră în alt vlog. Iar aici avem mititelul de măr. Mărul văratic pe care l-am plantat. Văd că are niște frunzulițe un pic întoarse, nu știu exact dacă e bolnav sau sănătos, dar momentan o să-l lăsăm așa. Dacă știți voi ceva despre asta, ne puteți da un sfat. De asemenea, i-am rupt florile în formare la măr ca să se axeze pe rădăcini mai degrabă decât pe flori. Și acum este momentul să mergem în grădină, pentru că în afară de rubarber și trandafirul nostru nu s-a mai întâmplat nimic pe aici. Hai să intrăm printr-o altă parte a grădinii, să intrăm prin spate. Ce zici, Dani? Merge, Diana, merge. Haide. Și prin spate. Mergem pe poarta trolilor. Da! Așa o numim noi, pentru că am dat denumiri la tot ce am construit pe aici. Aici le-am tuns iarba. Am cosit-o, am cosit-o. Am cosit-o, așa. Am cosit iarba pentru că era foarte înaltă. Vedeți că se aud greiere. Ce fain se aud. Exact ca la iarbă când mergeai pe vremuri. Ok. Am ajuns în această parte a grădinii. Aici era o viță de vie așa timidă pe care am întins-o pe căsuță. Și uitați-vă ce deasă s-a făcut. Deja trebuie să mai ridicăm multe părți din ea, pentru că pică pe jos și atunci ar fi bine să fie ridicată. Uite, deja una dintre ele a și intrat în pod. Deci cam așa s-a dezvoltat. Deja a făcut și strugurei și ne bucură. Iar la baza viței de vie am plantat niște flori, am plantat cosmos și am pus câteva mici plântuțe de dovleci. Acum au ajuns niște plante imense de dovleci, nici nu m-am gândit că o să crească chiar așa de mari, dar o să tundem și aici lângă și o să le dăm voie să se dezvolte liniștite. În partea asta, vedeți că acum nu este soare, ci o parte de câteva ore de umbră pe zi. Hai să mergem în continuare. Poarta trolilor, ne uitam ieri, aproape că se închide, cam așa. Pentru că pur și simplu au început să se lege vițele una de cealaltă și va trebui să le ridicăm ca să rămână o poartă aici.
Dar e o bucurie când vezi că natura se dezvoltă atât de frumos și ne bucurăm că nu am lăsat vița asta de vie pe jos, ci am făcut o arcadă pe care să se poată urca. Oricum aici mi-am dat seama că pe perioada verii, când verdeața e multă, ai de lucru tot timpul. Numai cât ne ia să tundem iarba și nu de peste tot, ci doar din curte, ne ia foarte, foarte mult. Haide, Dani, să intrăm. Lângă căsuța noastră, pe care, apropo, ne dorim foarte mult să rămână cu lemn pe exterior, lemnul ăsta pe exterior, o să vedem cum reușim să facem asta. Am plantat ieri, deși uite că nici nu am udat, dar urmează să ud, un rând mare de crăițe. Deocamdată nu se văd pentru că nu au ieșit. Și aici am plantat un cosmos, era foarte, foarte mic și se pare că a crescut și el. A crescut de ieri până azi? Nu, l-am plantat de mult, când i-am plantat și pe ceilalți. A venit momentul? A venit momentul! Hai să vedem, Diana, unde a crescut salamul la noi în grădină? Salam, Dani? Păi ce n-ai plantat salam? N-am plantat, Dani, salam. Dar ce sunt tufele astea Uite, așa de vină mari? un pic, vină repede aici. Vin repede aici. Uitați-vă ce fain că vin albinele și polenizatorii pe toate floricelele, atât la ceapă, cât și la crăițe, cât și la roșii și mai ales la rucola și ridichi. Pentru că noi nu am scos din rădăcină aproape nimic din ce am plantat. Singurul lucru pe care l-am scos din rădăcină este mazărea, deși am lăsat rădăcina în pământ ca să rămână acolo, dar s-a îmbolnăvit. O să vă și arăt că am păstrat o plântuță, zilele trecute am scos-o. Însă, acesta este momentul pentru sponsorul clipului nostru de astăzi, și anume Blendy Go. Probabil că deja ați văzut mulți oameni care folosesc acest blender, Blendy Go varianta a treia, care este un blender portabil super puternic. Noi l-am folosit deja și ni se pare foarte interesant. El funcționează de la o singură încărcare, funcționează 25 de blenduiri, să-i spun, de 25 de ori. Are o capacitate de 550 de mililitri și astăzi facem ceva bun cu ce avem în grădină. Probabil o să facem o înghețată. Înghețată? Da. Am crezut că deja cum te uitai înspre iarbă o să facem ceva verde. Dar înghețată verde. sună bine. Înghețată cu salată sau cu ce? Cu urzică? Înghețată cu... A trecut sezonul de urzici, așa că o să facem o înghețată cu spanac. Ce zici, Dani? Să o mănânci. Poftă mare. Haide că vedem exact ce înghețată facem. Lăsăm blenderul aici până una alta și o să culegem câte ceva din grădină și între timp vă fac și turul. Dacă Dani se dă puțin mai în spate, o să vă arate în primul rând roșiile, care au fost plantate foarte devreme, au fost primite din Buzău, deja știți asta dacă v-ați uitat pe celălalt clip. Dacă nu v-ați uitat, o să lăsăm aici la finalul acestui vlog. E o nebunie, după cum vedeți. Așa arată niște roșii cu exces de fertilizare, cu exces de azot. Pentru că am folosit aici mai multe produse de fertilizare, în primul rând naturale, acele macerate de urzică pe care le știți deja, și în al doilea rând un produs de la fabrica de compost. Și în felul ăsta au ieșit niște roșii prea sănătoase. Deja au început să-și revină din ce văd eu, pentru că au început să se alungească. Ce înseamnă Diana roșii prea sănătoase? Că mie îmi plac roșiile astea, uite ce vânjoase sunt, așa ce grăsuțe sunt. Au început să se... Deci nici noi nu știam la început. Ideea este că au început să se facă o tijă foarte groasă ca un copac, să fie multă masă verde, să se lase efectiv creanga cu totul și frunzele la pământ. Și nu știam ce înseamnă chestia asta, dar am căutat pe internet și am văzut că asta înseamnă un exces de azot. Ce înseamnă asta? Planta se simte prea bine, se simte prea în largul ei, zice că, bă, e bine unde sunt, cam așa ceva. Și atunci ea nu se mai însează să facă flori, dar noi de asta am plantat-o să facă flori și fructe, ci pur și simplu o să zică, ok, putem să dăm florile la o parte, mă simt bine, mi-e bine unde sunt. Dar are și multe flori, așa din ce văd.
Da, în ultimele zile a început să facă asta. Ce poți să faci în cazul ăsta? Ori iei un fertilizant cu potasiu și încă ceva, fosfor și potasiu, care ajută la dezvoltarea florilor, dar nu e garantat. Ori le rupi o parte din frunze, astfel încât să le stresezi puțin și să vezi exact dacă își revin. Și de asemenea o altă tehnică este să le lași într-o perioadă de secetă, de vreo săptămână, să nu le uzi deloc. La noi nu e cazul că plouă aproape în fiecare zi. Eu le-am rupt câteva frunze de la bază, nu foarte multe, și văd că deja au început să se facă și flori și să arate bine răsadurile noastre. Aici chiar avem o roșie, dacă veniți. Wow, ce mare e! Da, însă planta asta arată foarte ciudat, nu știu dacă tot exces de azot, pentru că, uitați-vă, are Răsucite frunzele. răsucite toate frunzele. Uitați, asta e un exemplu de exces de azot, pur și simplu a venit frunza asta până jos în pământ, s-a răsucit toată. Deci, în principiu, cred că asta e, dar nu sunt sigură la planta asta. Asta este singura care arată diferit, restul arată normal. Asta e roșie acolo colorată, Diana, sau ce ai pus aici? Nu, acolo sunt crăițe. Ah, ok, deci o să mâncăm flori. Florile văd că ți-au ieșit, Diana. O să Până una vedem alta. cu roșiile. Ne vedem în bucătărie sau puteți să culegeți cu mine. Haideți să mergem. Culegem niște spanac, Dani, din păcate pentru tine. Și o să facem... Acesta este spanac înflorit, să știți. E spanacul pe care l-am pus și pe care l-ați văzut deja. A crescut frumos, se simte bine aici în grădină. Bine, înflorit încă nu este, dar urmează. Și eu mă folosesc de el constant și mă bucur că nu l-am tăiat. Iar acesta este... Bine, asta este o floare de rucola înflorită, pe care o iubesc toți polenizatorii, iar asta este o floare de coriandru. Ce vedeți aici? Am lăsat toate plantele să înflorească atâta timp cât n-am avut nevoie de terenul pe care se aflau ele. De ce am făcut asta? Pentru că pământul nu trebuie lăsat niciodată gol. Și am zis că de ce ar trebui să iau eu floarea care arată frumos, pe care o iubesc polenizatorii, pur și simplu pentru că nu vreau eu să fie dezastru în grădină. Până la urmă, natura face ce consideră. E suficientă, Dani? Mai vrei? Păi nu, Diana, dar n-ai spus că facem înghețat acum, serios. Ok, gata. Mergem și la căpșuni? Dar spune-ne puțin despre salata asta pe care ai crescut-o aici, salată pe băț, sau cum îi spune? Salată pe băț, da. Salata pe băț. Lăsăm salata pe mai târziu și o să vă spun care este secretul acestei salate minunate. Până una alta, mergem la căpșuni, luăm și niște căpșuni. Și Dani, în spatele camerei, mă întreba mai devreme, pentru că n-am filmat o fracțiune de secundă, și mă întreba: Dana, dar n-ai spus că faci înghețată? Și am spus că da. Și zice: dar ce e aia acum, adică spanac? Și am zis că facem înghețată cu cred că o să spanac. mă duc la vecin să cer niște slănină, că ce-i sigur, e sigur. Hai să vedem, am văzut că sunt aici niște căpșunele. Dacă tot am ajuns la stratul ăsta, o să și vă povestesc despre el. Ceapa și usturoiul se folosesc în grădină peste tot, pentru că ele ori distrag prin mirosul lor puternic limac și alte viețuitoare de la cultura ta principală, cum avem aici în cazul nostru căpșunile, ori atrag anumite insecte, deci sunt foarte, foarte bune și respectiv le îndepărtează pe anumite insecte. Mai multe detalii aflați de la un expert, dar știu că e foarte bună. Și ăsta este exact, cum să zic, dovada, pentru că noi avem destul de mulți limac și pe aici prin preajmă. Însă, de când a crescut ceapa așa de mare, nu s-au mai legat de căpșuni, pentru că probabil nu le mai simt mirosul, deși ei iubesc căpșunile. Uitați-vă! O să luăm și câteva căpșuni, le băgăm și pe ele în înghețată și o să mai avem un ingredient surpriză în înghețata noastră. Uitați, există o căpșună care a fost puțin mâncată de ceva, dar oricum creștea destul de deficitar. Hai să mai vedem. Mai este vreo căpșună, Dani? Sunt pe partea mea. Hai să vedem. Asta e făcută. Bun, să mergem. Că oricum nu vor fi căpșunile ingredientul principal, ci mai degrabă spanacul. Cireșele pe care le-am furat, probabil.
Ne vedem în bucătărie! Momentul pentru o înghețată. Am pregătit aici niște cireșe pe care le-am cules chiar noi. Le-am furat, de fapt, de la vecini de aici de undeva. Spanacul, nu o să pun foarte mult ca să nu cumva să îi se facă rău lui Dani. Deja încep să tușesc. Banană, iaurt grecesc și am pregătit și o sticlă cu apă în caz că avem nevoie să punem apă. Ce e fain la acest blender este că e portabil. Asta este extraordinar la orice blender, adică zilele trecute noi când am plecat în Oradea, am pus toate ingredientele rapid din congelator de prin frigider ce aveam, le-am pus în blender și am plecat. Și l-am făcut la un moment dat pe drum. Așadar, nu trebuie să fii legat de un fir, de un cablu. Partea și mai faină la blenderul Blendigo este că are foarte mare putere. Și acum testăm puterea pe care o are. Mai întâi se pun ingredientele umede. Așadar, o să punem puțină apă. O să punem iaurt. Așa. O să punem acum ingredientele uscate și anume banana. Văd că Dani înghite în sec deja. Să știi că da. Nu punem pe toate pentru început. Cele 3 căpșunele. Un pic de spanac. Suntem sănătoși. Uite, am o furnică în spanac. Stați. Pauză. Un pic, deci până la urmă e cu carne, așa cum mi-am dorit eu. E cu carne. Așa. Și aceste vișine congelate. Acest blender are și opțiunea de pulsație, pe care în mod normal nu o găsiți la un blender portabil. Și astfel, dacă sunt ingrediente mai tari, aveți opțiunea să pulsați ca să se facă smoothie-ul sau înghețata sau ce aveți voi. Stați să mă șterg pe mâini și să-l pornim! Sunt tare curioasă, noi am făcut până acum un smoothie. De fapt, am făcut mai multe smoothie-uri, dar n-am făcut înghețată. O să mai pun ingrediente pe parcurs dacă e cazul. Și să vedem cum se întâmplă minunea. Unde avem? Începem? 3, 2, 1. Wow, deci chiar e super puternic. Acum ajung vișinele. Foarte, foarte fain. O să mai pun vișine. Uite, Dani, vezi, nu e verde. Da, deja îmi făceam griji că va ieși verde. O să-l oprim. E rezistent la apă. Bine, nu să-l scăldați în apă, dar e rezistent la apă acest blender și se curăță foarte ușor. Dar mai punem vișine, pentru că oricum e destul de lichid. Hai să vedem. Perfect. Îți mai pun și un pic de spanac. Pune, Diana, dacă nu-i face rău, pune. Nu-i face rău. Ok. Tura 2. După cum știți deja, dacă ne urmăriți de ceva timp, eu în rețetele mele nu prea calculez ingredientele. Le adaptez pe parcurs. Doar dacă chiar vreau să calculez o rețetă, atunci o calculez. Deci e foarte puternic. Parcă e un blender din ăsta băgat în priză. Nu pare că e un blender. Noi am mai avut blender sub formă de blender portabil, dar nu prea avea putere să macine special fructe congelate. E gata? Cred că da. Și acum trebuie să stea câteva ore la congelator, mă gândesc. Da, bine, puteam să pun mai multe fructe congelate, dar deja e destul de mult. Acum este mai degrabă un smoothie decât un... Facem un zoom aici. Hai să vedem dacă are bucăți de fructe în el. Uite, parcă a fost ceva bucățică, deci mai trebuia ținut puțin, dar arată foarte, foarte bine. Să știți că cu codul nostru bilet15 aveți 15% reducere la comenzile pe Blendigo. L-am testat alături de voi, noi deja îl folosim, probabil că o să luăm și în vacanțe cu noi pentru că e portabil și ce mi se pare foarte fain este că capacitatea bateriei ține 25 de folosiri, lucru care e extraordinar. Adică un blender atât de mic să meargă de 25 de ori fără să-l încarci, e foarte fain. Da, hai că încerc. Poftiți!
Înghețata noastră care a ajuns smoothie, de fapt. Chiar e bună. E undeva între un smoothie și o înghețată. Și spanacul tău chiar nu se simte deloc. Așa că dacă e un plus de sănătate, îl primim cu drag și pe spanac în smoothie-ul sau în înghețata noastră. Hai să ne întoarcem în grădină. Foarte bun. Hai să-l punem restul la rece și să-l vedem și sub formă de înghețată, cum o să fie mai târziu. Nu uitați, codul BILET15 și aveți link în comentarii și în descriere. Foarte interesant produsul tău. Acum că măcar pentru 10 minute, să zic că i-am potolit foamea lui Dani. De fapt, mi-ai făcut poftă mai mare de mâncare, dar hai că a fost foarte bun ce ai pregătit. Chiar a fost bun, deci nu... Luăm blenderul și facem un pesto pentru cele ce urmează și poate facem niște paste, ce zici? Ceva piure de cartofi știe să facă blenderul tău? Da, cred că știe. Păi, hai că poate un piure de cartofi, fac rost de niște cărniță și până la urmă toată lumea e mulțumită. Suntem în portalul zânelor, pe care îl avem în multe clipuri de ale noastre, deci deja îl cunoașteți. Tu sigur că tu vezi prin camera aia, Dani, că pare foarte prăfuită. Haide, Diana, haide că să și Aici mâncăm. s-a ridicat via foarte mult, deja a ajuns în partea cealaltă și avem și, cum se numesc, strugurei. Avem mici strugurei pe ea, nu sunt foarte bogați din ce văd eu, dar pentru o vie care a crescut așa și a fost foarte lovită de noi de-a lungul timpului, arată extraordinar. Ce s-a mai întâmplat aici? La baza, în primul rând am făcut un culoar pe care l-am mulcit și în al doilea rând, la bază pe parte și pe cealaltă, aici am plantat oregano și flori. Oregano, cred că, dacă nu mă înșel, este chiar ăsta, deja a ieșit, da, așa ar trebui să fie. Așa, iar pe partea cealaltă am plantat un amestec de cimbru, oregano și rozmarin. Nu știu care o să iasă, dar o să vedem. Abia le-am plantat. De asemenea, aici am pus castraveții, care deja vedeți că au luat o razna și sunt înfloriți. Au luat o razna în sensul bun. În sensul bun, da, s-au ridicat foarte mult. Au și floare, hai să vedem dacă se vede pe cameră. Iar printre ei am pus o roșie sherry, care vedeți că are deja roșioare. Și uite altă și roșie. altă roșie sherry. Bineînțeles, întotdeauna unde sunt roșii, ce este, Dani? Slănină, roșii cu slănină, nu? Sau caș. Sau caș. Întotdeauna unde plantez roșii, plantez busuioc. Și uite acum e o albină pe busuiocul nostru. Am pus busuioc lângă roșii, între roșii, pentru că busuiocul ajută ca roșiile să aibă o aromă mai puternică. Uite albinuța cum își face de cap acolo. Ok, lângă roșii și busuioc și ce am mai pus aici, am pus un strat de ceapă roșie. Era ea destul de uscată, părea așa, destul de galbene când am luat-o din piață. Ne-a făcut doamna din piață o ofertă bună și am zis să punem. Și de asemenea avem aici țelină. Stratul acesta în care am pus este săpat pentru că e plin de rădăcini. Uitați, una se și vede aici că n-am scos-o până în capăt încă. E plin de rădăcini de genul ăsta, plus rădăcini de urzici și rădăcina de urzică nu cred că dispare vreodată dacă nu sapi și o scoți cu mâna efectiv. Și acum să trecem la, cred că e elementul de bază al grădinii și anume stratul nostru cu săpare. Am făcut un strat cu săpare, dacă ați mai urmărit clipurile noastre deja știți, pentru că aici a fost o zonă de depozitare. Practic a fost zona unde era gardul la fosta grădină și era plin de țigle, plin de pietre din astea foarte mari și atunci am fost nevoiți să săpăm ca să scoatem toate lucrurile respective. A fost o decizie bună și o să urmeze să mulcesc constant stratul și să nu mai trebuiască să săpăm și dățile viitoare. Hai să vedem din ce e compusă grădina partea asta. În primul rând avem aici dovlecei, care deja au crescut destul de mult. Avem busuioc, bineînțeles. Aici avem o viță de vie care nu prea așa are locul. Încă o plantă de dovlecel și încă o plantă de dovlecel. Nu mă întrebați, nu știu dacă... Planta ta ne acoperă senzorul de la lumini. Gata. Acolo pe partea lui Dani aveți... Uite, buburuză! Uite, buburuză!
Buburuzele au început să vină în grădina noastră acum recent și ne bucurăm, bineînțeles, pentru ele. Ele sunt un mare ajutor pentru grădină, dar buburuza stă pe ardei. Avem acolo 4 ardei, unul lângă celălalt, avem aici încă 2. Peste tot avem busuioc, găuri de cârtițe. Gaura de cârtițe se află aici pe partea mea. Crăițe. Acesta este un nasturtium, cred că se numește, condurul Doamnei. Și aici, pe partea unde este Dani, am plantat alte crăițe. Pe lângă aceste buruieni. Aceste crăițe le-am plantat, au ieșit din sămânță direct. Crăițele, pentru că spunea cineva, crăițele n-au niciun rost acolo, de ce le pui acolo? Crăițele... O să mâncăm la flori. Crăițele și, în general, florile, cum este și condurul Doamnei, dar și crăițele, sunt incredibil de bune în grădina noastră. Au rol de a elimina sau de a alunga nematozii din sol, dar mai au și alte roluri pentru diverse insecte. Așadar, pur și simplu, informați-vă despre asta și folosiți-le. Crăițele sunt cea mai importantă, cum să zic, plantă decorativă pe care să o ai în grădina ta de legume, foarte important. De asemenea, ce am observat eu la crăițe este că în straturile în care aveam melci, pentru că aici n-au venit melci, nu prea au venit, pur și simplu melcii au devorat cu totul planta de crăiță pentru că au preferat-o în locul legumelor noastre. E bine, nu? E bine. Se folosesc plantele și florile în general pentru a distrage atenția de la cultura ta pe care ți-o dorești să o crești. Avem aici busuioc, un alt tip de busuioc. Aici avem ardei care deja are un ardei micuț și încă o floare. Pe ardei, pe roșii, pe castraveți am pus, după ce i-am plantat și când am văzut că încep să facă flori, un strat foarte subțire de cenușă, pentru că cenușa este un fel de fertilizant natural pentru momentul în care vrem să înflorească planta și să facă fructe bogate. Hai să vedem ce mai este pe aici. Aici avem roșioare, diverse tipuri de roșii. Cred că chiar roșia asta este o roșie timpurie. Ne-a spus doamna din piață că o să facă roșii prima și e o roșie tufă, cred că are o creștere determinată. Știți că există roșiile alea care cresc neîncetat și roșiile care se opresc din creștere. Asta este deja alt tip de roșie. Asta este tot determinată. Aici o frunză iese din pământ. Uite! Este dovlecelul nostru. Are și floare. Chiar sunt bucuroasă de grădina asta. Așa. După cum vedeți aici am făcut un fel de gărduț, suport pentru plantele noastre. O să tot punem iută de jur împrejur pe măsură ce cresc. Aici mai avem un ardei și deja ajungem la alt rând de castraveți. După cum v-am spus, eu nu plantez toate plantele în același loc. Am pus ardei și vinete într-un alt loc în grădină, am pus roșii atât aici cât și în stratul celălalt pe care l-ați văzut, astfel încât dacă avem dăunători sau, nu știu, să zicem la mană, dacă avem în stratul celălalt mană, nu o să ajungă la roșiile astea, deși oricum o să le tratăm de mană. Uite, Dani, ce ardei ai acolo! Uitați-vă la ardeiul ăsta mititel și frumos! Scoate-l repede să-l mâncăm. Nu, că încă e mic. Așa, aici vedeți o tufă de crăiță foarte bogată, a crescut așa ca nebuna. Printre toate aceste plante principale, ardei, castraveți, am mai avut tot felul de tentative de a planta și altele. Condurul Doamnei l-am plantat peste tot pentru că împreună cu, când se amestecă și crește și se amestecă cu plantele de ardei, el va atrage dăunătorii și în loc să mănânce ardeii, vor prefera condurul Doamnei. Aici avem, pe lângă crăițele noastre, andive. Nu sunt niște andive care fac bulbi, ci sunt niște andive frunză. Sincer, nici n-am gustat până acum. Uite, din asta alte puteam frunze. să-ți fac înghețata. Nu, Diana, lasă frunzele aici. Hai să mergem după fructe mai bine, că înghețata îmi place cu fructe. Are gust de frunză. Da. Frunză, are gust de frunză. E ușor, are un gust specific, într-adevăr, ușor acrișor, așa. Dar ia spune-mi ce e asta, uite că sunt curios. Asta este o vânătă. Da? De asemenea, am pus cenușă și la vânătă.
Și asta este a doua vânătă. Uite, mă urmărește aici. Și asta este a treia vânătă. Da, aici avem 3 vinete. Iar aici ce ai pus în... Acolo este morcov, un morcov special micuț. Printre vinete, după cum vedeți, sunt crăițe, foarte multe. Iar aici, planta asta, este condurul Doamnei. Am pus un pic cam dese plantele de condurul Doamnei, pentru că aveam niște semințe care nu au dat nicicum. Și am zis, știi ce, le arunc în grădină și cine știe, ies, nu ies, vedem noi. Și au ieșit mai multe decât am plănuit, dar bravo lor, bine că au ieșit. Hai să le arătăm la oameni și mazărea aia care e în afara grădinii, dar îi merge excepțional. Vrei? Da, haideți să vă arătăm. Că la 30 de lei kilogramul, eu zic că am fi putut să plantăm numai mazăre și trăia din vânzare de mazăre. 50 de lei kilogramul. Am luat niște mazăre din săptămâna trecută, cred că, din piață și se vinde la Borcan, la noi în Mureș, nu știu la voi cum se vinde. Și când am ajuns acasă am cântărit, borcanul era 10 lei, un borcan mic și am cântărit și ne-a dat care și 50 de lei pe kilogram, mazărea verde. Și noi am plantat flori. Aici suntem lângă casă și am făcut un test. Aveam multă mazăre, foarte multă mazăre și am zis să arunc niște mazăre undeva unde era un teren gol. Și respectiv aici pe vremea aia era un teren gol. Nu mi-am putut închipui că de fapt, bine, am plantat și în straturi mazăre. Am plantat-o puțin cam târziu și nu mi-am putut închipui că va crește în felul ăsta, dar a crescut și acum deja multă este și gata de cules. Asta are ceva aici, nu știu, am mâncat-o ceva, da? Dar nu asta are relevanță. Hai să vedem cum arată ea în interior. Wow! Cam așa. Năpăstrează-le astea că facem o mazăre cu ochiuri. Da. Ideea este în felul următor. Pentru că am plantat-o târziu, mazărea suferă la căldură. Mazărea se plantează foarte devreme, timpuriu, în februarie chiar, și suferă la căldură. Pe partea asta, ea nu are căldură decât în prima parte a zilei, apoi e în umbră. Și i-a mers extraordinar de bine aici. Deja a început să fie afectată, văd, probabil de la căldură, dar totuși, deja suntem, nu știu, am trecut de jumătatea lunii iunie, deci mă bucur pentru ea. Cealaltă mazăre, în schimb, care are toată ziua căldură și în plin soare, s-a stricat. Nu știu, planta s-a întâmplat ceva cu ea. O să vă arăt o plantă, că poate sunt cunoscători printre voi și o să știți ce i s-a întâmplat, dar dat fiind că grădina noastră e un experiment, eu am fost foarte fericită de ce a ieșit până acum. Și haideți să mergem între straturi din nou. Asta e singurul experiment în afara grădinii. Și mai avem un experiment aici. Am pus niște flori și au început să iasă. Și aceasta este prima. Încă nu s-a deschis pentru că nu a ajuns soarele la ea. E dimineața acum. Dar au început să iasă florile. Uitați, mai e una aici. Și acum haideți să mergem în grădina principală. Eu n-am înțeles exact de ce oamenii scot salata la un moment dat din pământ. Poate îmi spuneți voi. Spunea cineva că devine amară. Mie nu mi s-a părut că a devenit amară. Hai să o gustăm, Diana. Hai să o gustăm. Bine, deja înflorește asta, nu știu dacă... Nu. Poate un pic, dar nu e nimic ieșit din comun. Cert este că salata aia mică pe care ați văzut-o voi, eu i-am tot luat frunzele din exterior, deci nu am luat-o cu totul sau nu am scos-o din pământ, din același motiv pentru care nu am scos nicio plantă din pământ, că am zis să nu fie pământul gol dacă nu am nimic altceva de plantat. Acesta este un strat foarte interesant, am făcut un experiment aici. Un strat în care am plantat salată pe undeva prin martie, am lăsat-o la locul ei și aici am zis să plantez niște plante de ardei, vinete și roșie. Ei bine, stratul acesta era mulcit, dar mulciul s-a tot amestecat, s-a tot băgat în pământ. Wow, Dani, trebuie să-ți arăt ce a făcut un limax aici. Așa. Cert este că după ce am plantat răsadurile de ardei și de vinete, am avut un invitat special și anume Coropișnița. Am și uitat care era invitatul. Ce a făcut? A început să roadă pur și simplu baza plântuțelor și le vedeam căzute
Asta s-a întâmplat la două plante, vinetele, care chiar erau, mi le doream destul de mult. Și știam de pe un canal de YouTube, de la Olga, că coropișnițelor le place foarte mult căldura, că de fapt ele de asta mănâncă toate rădăcinuțele și toate plantele, ca ouăle să aibă căldură venită de la soare. Și dacă ar fi umbră, atunci ele nu e un mediu propice pentru ouă. Și ce am făcut? Am mulcit cu fân, pentru că asta aveam la momentul respectiv, tot spațiul. Am pus un strat gros de fân, am zis, știți ce? Hai să vedem ce se întâmplă. Ei bine, coropișnița a dispărut. Plantele celelalte sunt aici, sunt în regulă, nu s-a mai întâmplat nimic cu ele. Sperăm că nu o să se întâmple, deși una văd aici că e... nu, pare în regulă. Eu o să mai mulcesc din nou cu mai mult fân. Și uitați aici ce vă spuneam despre limacșii care iubesc crăițele. Așa arată o plantă de crăiță. Chiar arată foarte rău, dar și-a făcut treaba până la urmă. Următorul strat. Să vă arăt cartofii noștri. Am plantat aici și am mulcit cu fân o serie de cartofi. Aveam niște cartofi care deja au dat, deși încă mai avem, dar nu știu ce să fac cu ei. Și am zis să îi plantăm aici, așa că avem oficial un strat de cartofi, deci avem și noi câțiva cartofi noi acolo de făcut o mâncărică. Deja v-am arătat. Diana, cartofii care îmi plac mie nu se prea plantează, în rest tot felul de ierburi aromatice, sănătoase. Ce să faci, Dani? De fapt, ideea lui Dani a fost să nu plantăm cartofi, pentru că a spus că... eu am rămas cu casca în ureche. A spus că cartofii sunt foarte ieftini de cumpărat și că nu are sens să săpăm, să plantăm cartofi și așa mai departe. Destul de multă muncă pentru 3 lei kilogramul și la ce puțin mâncăm. Aici, în stratul ăsta, am avut în schimb mazăre, care așa s-a făcut. Să vedem dacă poate Dani să dea zoom. Nu știu exact dacă a atacat-o ceva sau dacă e din cauza căldurii, dar cert este că e în plin soare și probabil că asta nu i-a picat foarte bine. În schimb, în stratul ăsta au mai rămas flori de ridichi, roz și galbene. Uitați că și sunt albinuțe pe ele. A rămas spanacul, nu am luat nimic pentru că nu am vrut să plantez încă nimic, așa că am ales să nu iau nimic de aici. În schimb, ridichile au fost atacate de... Am înțeles că... Ia să vedem. Că aceste mici insecte sunt dăunători. Ia să vedeți. Uitați-vă. Așa arată. Pa? Și am înțeles că sunt dăunători ai ridichilor. Dar noi ne-am folosit de ridic și câteva care au rămas și pe care nu le-am mai folosit au rămas aici. Am plantat și în altă parte ca să avem noi ridichi. Următorul strat, apropo, aici avem, cum se numește, Dani? Zmeură. Am plantat zmeură. Dar tu ai văzut că avem și o zmeură cu multe fructe, uite mai în spatele tău. Da? Da, uite-te, cred că acolo sau nu știu unde am văzut când am tuns iarba. Sau oare asta e zmeură sau e mure? Uite aici, Diana. Poate că, nu mai știu exact, am plantat și 2 muri. Asta, da. Ideea este că s-au prins și sunt aici lângă gard. Am mai curățat pe aici pe lângă ele și am încercat să mulcim ca să nu mai... da, vița de vie sare pe noi. Fie dacă toți suntem aici. Așa. Aici pe stratul acesta avem salata. Am avut foarte multă salată. Bineînțeles, în momentul în care voi vrea să plantez altceva în locul salatei, o să o dau jos. Mai păstrez 2-3 acolo pentru o mâncărică. Poate astăzi facem o zamă de șălate. Încredere, zi, Diana, zamă de șălate. Zamă de șălate. Ok, stratul acesta vi l-am arătat deja, care are flori de coriandru, adică acestea înalte, și spanacul. Iar în ultimul strat, sau primul, că de fapt pe aici am intrat noi, am plantat ceapă, am plantat ridichi, care deja sunt făcute. Am pus și câte un cosmos aici, colo. Nu toate sunt făcute, unele sunt. De exemplu, văzusem eu ieri... uitați-vă. Ridiche. În luna iunie poți să ai și ridichi. Iar
În același strat am plantat din semințe, însă încă nu a ieșit, dragul nostru pătrunjel, care nu vrea să iasă pe aici, nu înțeleg de ce, dar asta este. Am înțeles că are timp de germinare mai lung, așa că încă aștept, deși l-am plantat deja de ceva timp. Cam asta este. Hai să mergem și la vișini. Vișinele. Să vedem că oricum trebuie să culegem vișinele, să facem ceva din ele. Da. Stai să las aici această ridiche. Vișinele noastre, dragi. Aici am și tuns iarba ca să putem să le mai mișcăm. Și aici, pe teritoriul vișinelor, nu mai este tunsă iarba. Avem în total vreo 5 vișini, cred că da, care au rodit foarte frumos anul ăsta. Și în curând vor trebui culeși și să facem ceva din ei. Nu știm exact ce să facem, dar... A, uite, Dani, deja și mucegăiesc. Deci chiar trebuie culeși. Sunt super bune vișinele și ne bucurăm că deja sunt plantați copacii, sunt mari. Wow, uite-te ce multe fructe. Bogăție! Ce bogăție! Da. Stai să-mi fur și eu una. În afară de vișini mai avem meri, care au și ei destul de multe fructe. Și cam atât. Prunii, dar încă nu e sezonul lor. Delicioase vișinele. Da. Am mai plantat și noi cireși, piersici, dar în anii viitori o să vedem roadele. Dani, apar și tu împreună cu noi? Da. Eu am stat aici și am mâncat. Acesta a fost vlogul nostru de astăzi. Ne bucurăm de fiecare dată să vă putem face turul grădinii. Mi-a plăcut foarte mult să mă plimb pe aici după Diana, să vedem ce mai mâncăm. A preparat o înghețată delicioasă. Cu Îi mulțumim, spune, noul tău blender de la blender. Blendigo. Îi mulțumim din nou sponsorului nostru pentru că a ales să fie sponsorul nostru și vă recomandăm cu drag blenderul portabil de la Blendigo. Nu uitați de cod. Codul de reducere puteți să-l folosiți la fiecare achiziție pe care o faceți. Bilet 15 este codul de reducere și găsiți link în descrierea acestui clip. Poate să-l pun și în comentarii ca să îl găsiți mai ușor. Până una alta? Până data viitoare, ne vedem Pe bile de vacanță! În vacanță? Vai, bine ar fi să ne vedem direct în vacanță după vlogul ăsta.